acatistul prea Sfântului și de viață Făcătorului Duh. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă slavăție Slavă Dumnezeul nostru, Slavăție, slavăție Slavă Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, ție. Împărată Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutinde -ne și pe toate le împlinești, vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, Vinoște să te întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea sfântă trăime miluiește-ne pe noi, Doamne curățește păcatele noastre, Stăpâne iartă fără de legile noastre, Sfinte cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău pentru rugăciunile prea sfintei născătoare de Dumnezeu, ale Sfinților Părinților noștri și ale tuturor Sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Venit toți credincioșii să preaslăvim pogorârea Sfântului Duh, Cel care din sânurile Tatălui a purces asupra apostolilor, acoperind ca și cu niște ape pământul de cunoștința lui Dumnezeu, și învrednicind de darul cel de viață făcător al învierii și de slava cea de sus pe cei ce aleargă la el într-o curățire, sfințind și îndumnezeind pe cei ce strigă, vină de Duhului Sfinte și te sălăștuiește întru noi. Îngerii cu fețe luminoase în ceruri neîncetat la vă pe Duhul cel Sfânt, după cuvința datorată izvorului vieții și luminii cele nematerialnice. Din preună cu el te preaslăvim și noi, Duhule necuprins cu mintea, pentru milele tale cele ascunse și cu smerenie ne rugăm să fim adăpostiți sub adumbrirea ta cea fericită. Vină lumina adevărată, duhovnicească bucurie, vin onor purtător de rouă și negrăită frumusețe, vină și primește ca pe un miros de bună mireasmă duhovnicească lauda noastră. Vină și dă-ne nouă să ne împărtășim de bucuria purcederii tale. Vină și înveselește-ne cu belșugarea darurilor tale. Vino veșnicule soare neapropiat și într-un noi spălăcaș. Vino Duhule Sfinte și te sălășluiește într noi. În chipul limbilor de foc, într-o lumină și suflare de vânt de bucurie făcătoare, pogrându-se Duhul cel Sfânt peste apostol și de văpaia lui fiind cuprinși, chemat au pescari întreaga lume la Biserica lui Hristos. Necazuri și nevoi răbdând cu bucurie pe pământ și pe ape, de morțile cele cumplite nu se spăimântau, în tot pământul ieșind vestirea cântărilor, celei de Dumnezeu insuflate. Aleluia! Potir de ploaie dătător, izvor de foc care pe muntele Sionului ai puces asupra apostolilor, ție cântare ți-aducem, pe tine te binecuvântăm și îți mulțumim ție Dumnezeule Duhule Sfinte. Vino cel ce ești sfânt și biserica o păzești, vino și dă un suflet și o inimă celor ce cred în tine vino și aprinde-i vlavia noastră cea rece și neroditoare, vino și risipește negura necredinței și a răutății care se îndesește pe pământ, vino și călăuzește pe toți pe drumul vieții celei drepte, vino și ne la tot adevărul, vino înțelepciune neajunsă și cu judecățile cele de tine știute mântuiește-ne, vino mângâietorule, Duhule Sfintește să răștuiește întru noi o prea adâncă taină, Dumnezeule, Duhule necuprins cu mintea, care împreună cu Tatăl și cu Fiul toate le-ai zidit. Tu care ai împodobit cetele îngerilor de sus, într-un locașul luminii cele neapropiate, tu ai chemat la ființă cu strălucirea slavei, cetele de foc ale luminătorilor cerești, unind tu trupul și sufletul într-o minunată alcătuire, zidit ai neamul omenesc. Pentru această toată suflare te laudă și cântă, Aleluia! Alfa și Omega, începuturile și sfârșiturile, Tu, veșnicule Duh, cu necuprinsa puterea purtării deasupra apelor și cu iubitoarea ta îmbrățișare, ai adus pe toți și pe toate la viață. Din suflarea ta cea de viață făcătoare a răsărit, din genunea cea fără de chip, frumusețea lumii cele întâi zidite, pentru care îți strigăm. Vino la noi, prea înțeleptul ziditor al lumii, vino cel ce ești mare micuța floare, ca și în luminătorii cerului. Vin o felurime negrăită și frumusețe veșnică, vino și luminează întunecata netocmirea sufletului meu, vino și ne arată nouă de renou în Hristos, vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălăștuiește întru noi. O, Duhule prea bun și neajuns, din care izvorăște Sfințenia, Tu ai înveșmântat-o pe preacurată Fecioara Maria, cu strălucirea orbitoare și neapropiată a Dumnezeirii tale, făcând-o Maica lui Dumnezeu cuvântul, împărăteasa îngerilor, spre mântuirea oamenilor. Cu puterea cea mai presus de lume tu ai împodobit pe prorocii apostoli, tu i-ai purtat până la al treilea cer, tu le-ai rănit inimile cu frumusețea cea de sus, punând în graiul lor îndemnul flăcărat, cu care aduc pe oameni la Dumnezeu. Tu îi preschimbi pe cei păcătoși, iar ei, plin fiind de arzătoare bucurie, îți cântă, Aleluia! Prin Duhul Sfânt totul viază și cu puterea Lui se va ridica spre învierea cea de obște toată zidirea, în ceasul de pe urmă al veacului acestuia și în cel din tâi al veacului ce va să vie. Ridică-ne atunci din groapă, prea bunule mângâietorule, nu spre o sândă, ci spre a ne împărtăși de fericire, într-o dumnezească lumină, cu sfinții toți, cu părinții și apropiații noștri. Vino dar și de-a sufletului moarte ne izbăvește, vino și înainte de sfârșitul nostru, ne îndestulează cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos. Vino și dă-ne să adormim în pace cu cuget neîntinat. Vino și luminoasă făscularea noastră din somnul morții. Vino și ne să privim cu bucurie la norii veșniciei. Vino și fănefia ne Vino și luminează atunci ca un soare trupurile cele fără de moarte. Vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălăștuiește întru noi. Auzind glasul tău, dacă cineva însetează să vină la mine și să bea, rugăm te Fiule lui Dumnezeu, a ne setea de viață duhovnicească și dă-ne apa vieții. Revarsa asupra neunda Harului Duhului Sfânt, cel ce împreună cu tine are izvor în Tatăl, ca să nu mai însetăm în veac toți cei ce cântăm cu umilință. Aleluia! Nestricăciosule și neziditule, veșnicule prea îndurate Duh, apărătorule al celor drepți, curățitorule al păcătoșilor, slobozește-ne de orice întinăciune, ca stricăciunea luminii Harului Tău să nu se strice întru noi, cei care îți cântăm. Vino prea bunule și dă neumilință și izvoare de lacrimi. Vino și ne învață să ne închinăm ție în duh și în adevăr. Vino prea îndurate adevăr și lămurește îndoielile sărăcăcioasei noastre înțelegeri. Vino viață neîmbătrânitoare și ne primește din strâmtorarea veacului acesta pământesc. Vino lumină veșnică și se vă risipi toate nelucirile și spaimele. Vino putere veșnic nouă, împrospătându-i pe copiii tăi cei osteniți. Vino nemărginită bucurie și uitate vor fi vremelnicele întristări. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăștuiește întru noi. Saltă, Fica Luminii Sionului, Sfântă Maică, împodobită, slăvită mireasă, cu cerurile împreună, strălucitoare biserică sobornicească a lui Hristos. Asupra-ți odihnește Duhul cel prea Sfânt, care tămăduiește neputințele, împlinește lipsurile, dăruiește viața celor morți și i-a aduce la viața cea veșnică pe toți cei ce cu cuvință și cu dreptate strigă, Aliluia! În lume necazuri veți avea, a zis Mântuitorul, unde vom afla alinare și cine ne va mângâia? Tu, Duhule Mângâietor, însuți dezleagă în tristarea noastră. Mijlocește pentru noi cu suspinuri negrăite și ușurează inimile celor ce te roagă. Vino dulce răcoarea celor osteniți și împăvărați, vino împreună grăitorule cu cei întemnițați și adăpostul celor prigoniți, vino și miluiește pe cei slăbănogiți de sărăcie și de foamete, vino și te măduiește patimile trupurilor și sufletelor noastre, vino și cercetează pe toți cei ce însetează de lumina ta, vino și alină întristarea noastră cu nădejdea veșnicei bucurii, vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește întru noi. Celui care hulește împotriva Duhului Sfânt nu i se va ierta aceasta, nici în viacul acesta, nici în cel viitor, a spus Domnul. Ascultând acest cuvânt străin ne cutremurăm, ca nu cumva să fim judecați cu cei neascultători și luptători împotriva lui Dumnezeu. Nu lăsa, Duhule Sfinte, inima noastră să se plece spre cuvinte de vicleșug, Întoarce din schisme, resurs și necredință pe toți cei rătăciți, iar pe întâi născuți ai bisericii tale, învrednicește-i să cânte în vecii vecilor. Aliluia! Când s-a îndepărtat Duhul Sfânt de la Saul, atunci spaima și neliniștea l-au cuprins, iar întunericul dezdăjduirii l-au coborât în cele mai tede de sub. Așa mi s-a întâmplat și mie în ziua întristării și împietririi cugetului meu, căci m-am îndepărtat de la lumina ta și dă-mi a te chema necontenit, ocrotirea sufletului meu, până ce lumina ta mă va lumina pe mine, cel împuținat la suflet. Vino dar și nu mă lepăda pentru cârtirea și nerăbdarea mea. Vino și potolește cumplita vijelia tulburării și aprinderii. Vino și odihnește pe cei necăjdiți de strâmtorile vieții. Vino și îmblânzește inima în ziua pietririi și a mâniei. Vino și surpă urzelile, tulburările și spaimele duhurilor întunericului. Vino și dă cu suflarea ta inimă zdrobită, ca prin răbdare să mântuim sufletele noastre. Vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălăștuiește întru noi. mântuiește necerescule Cerescule Părinte, săraci suntem, neputincioși și orbi și goi duhovnicește. Dăruiește-ne aurul tău cel curățit în foc, cu veșmânt alb acoperă rușinea noastră vindecă ochii noștri cu balsamul tău, pogoară și în vasele cele necurate ale sufletelor noastre, harul prea sfântului tău Duh, cel de viață făcător, învrednicindu-ne bucuriei cele de-a doua naște, pe toți cei ce cântăm, Aleluia! Ca turnul Babel să prăbușește fericirea pământească, jalnice sunt toate strădaniile umenești. Bine-mi este mie că m-ai smerit, că și în căderi mea cu toată slăbiciunea și nimicnicia. Fără de tine nimic nu putem face, dar nădăjduim că ne vom mântui prin harul tău grăind. Vino, dar, unule prea înțeleptul reziditor al vieții. Vino și lămurește-ne căile tale cele neînțelese. Vino precum un fulger și luminează sfârșitul vieții pământești. Vino și binecuvintează tot începutul bun pe care îl punem. Vino și fi nou ajutător la fapte bune. Vino și luminează mintea noastră în ceasul descumpănirii. Vino și dăruiește Duh de pocăință ca să se risipească prin acesta scârbele ce stau să vină asupra lumii spre pedepsire. Vino, mângâietorule Duhule Sfinte, și te sălăștuiește întru noi. Atât a iubit Dumnezeu lumea, că și pe Fiul Său celul născut la a dat, care s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și și-a întins pe cruce mâinile sale de ziditor al lumii, iar prin sângele său răscumpărata din păcat și din moarte întreaga lume. Pentru aceea, toată zidirea așteptând libertatea măririi fiilor lui Dumnezeu, cântă Tatălui care a iubit, Fiului care a răscumpărat și Duhului care a sfințit. Aleluia! Duhul cel făcător de viață, care s-a pogorât asupra lui Hristos la Iordan, în chip de porumbel, a odihnit și asupra mea când mă aflam în scăldătoarea Sfântului Botez. S-a întunecat însă lucrarea bunătății sale, din pricina greșelilor mele. Pentru aceea, precum așteaptă zorii drumețul rătăcit noaptea în pădure, așa și eu însetez de razele tale, bunule, ca să nu pierd cu totul. Vino dar la cel pecetluit cu numele tău cel înfricoșat, Vino dar și ușurează cugetul chinuit și păjorit fără cruțare. Vino și noiește într-un mine chipul tău ce s-a întunecat. Vino și risipește nălucirile cele născute din păcat. Vino și mă învață să împărtășesc durerile cele străine. Vino și pleacă-mă să iubesc întreaga ta zidire. Vino și dăm bucuria mântuirii tale. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăștuiește într noi. Duhul Sfânt naște a doua oară pe om spre viața veșnică. Duhul Sfânt însuflețește pe mucenici, sfințește preoții, încuronează pe cei drepți, face din pâine și din vin însuși dumnezeiescul trup și sângea lui Hristos. O, adâncul bogății și al înțelepciunii lui Dumnezeu, dă-ne cununa darurilor tale, dragostea veșnică și a iertătoare, care se întristează pentru păcătoși și vrea ca toți să fie mântuiți prin ea, ca niște fii ai luminii pentru care strigăm Aleluia. Cine ne va despărți de dragostea lui Dumnezeu? Scârba sau strâmtorarea, sau prigoana sau foametea, sau goliciunea, sau nevoia sau sabia? Dacă ne vom lipsi chiar de toate cele de pe pământ, avem o neperitoare nepieritoare în ceruri. Ce dă-ne, Doamne, să te iubim, nu cu cuvântul sau cu limba, ci cu fapta nemincinoasă și cu nevoința întregii vieți. Vino a tot puternicule Duh și ne sporește credința a tot biruitoare. Vino și ne dă îndrăzneală în rugăciune. Vino și încălzește inimile ca să nu se răcească dragostea noastră din pricina prea multor fără de legi. Vino și dă-ne să nu cădem în vremuri de prigoană și de a credinței. Vino și ne păzește de ispite peste puteri și de sminteli. Vino și înviază inimile noastre prin răurarea ta. Vino, tămăduiește-ne, sfințește-ne și ne ridică bunule cu harul tău. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăștuiește întru noi. Acestea, zice Domnul, vărsa voi vă Duhul meu peste tot trupul și fii și fiicele voastre vor proroci, bătrânii voștri vor visa, iar tinerii vor avea vedenii. Duhule prea dorit, dă-ne doar o firmitură de la masa fiilor celor aleși ai mângâierilor tale, celor care cu umilință strigăm, Aleluia! Acolo unde ai răsărit, fie și doar pentru o clipă, în locul cel de taină al sufletului, strălucind ca un fulger, neuitată este frumusețea descoperirii tale, prin care se preschimbă cu preschimbare dumnezeiască și înfricoșată cuvință, făptura cea din tine. Învrednicește nebunule mângâietor, încă din viața pământească să te vedem cu inimă curată, noi cei care strigăm. Vino fulger, dătător de lumina veșniciei, vino și luminează cu strălucirea cea neînserată, vino vistiernicul smereniei și veselia celor blânzi, vino apă vie, răcorește-ne și țapatimilor, vino că departe de tine nu aflăm liniște și tihnă, vino că împreună cu tine pretutind ne este împărăția cerurilor, Vino și întipărește-ne în suflet, chipul tău cel ca de soare. Vino, mângâietorule, Ducule Sfinte, și te sălăștuiește întru noi. Râu nesecat al Harului, cel ce ierți păcatele, Duhule Sfinte, primește rugăciunea noastră pentru întreaga lume, pentru cei credincioși și pentru cei necredincioși, și pentru fiii neascultării. Întoarce la tine și pe toți adună în împărăția Sfintei trăim ca să se rușineze de tine și cel din urmă vrăjmaș, moartea, iar lumea, renăscută din focul cel curățitor, să cânte cântarea cea nouă a nemuririi. Aliluia! Văd cu Duhul cetatea lui Dumnezeu, Ierusalimul ceresc, ca pe o mireasă împodobită cu chip de soare în sărbătoare. Aud săltarea trepților la cina Domnului, aud glasurile îngerilor, și pe prealuminatul nostru Domn Hristos într-o aleșii săi, iar durerea, întristarea și suspinarea au pierit. Împărate cerești Duhule Sfinte, învrednicește-ne prin înșeptita cununa darurilor tale, să ne împărtășim în Domnul de bucuria veșnică, noi cei care strigăm, Vino, bunule, și trezește în noi setea de viață de dincolo de mormânt. Vino și aprinde în inimile noastre dorirea vieții veacului celui adevărat. Vino și ne descoperă bucuria împărăției cele ceva să vină. Vino și dă-ne strălucirea ca zăpada a curăției. Vino și umple cu strălucirea Dumnezeirii. Vino și iane în anunta mielului. Vino și ne învrednecește să împărățim în slava ta cea veșnică. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăștuiește întru noi. O, Noian purtător de lumina al iubirii cere mântuitoare, Duhule făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într un fără de legi. Grăbește pe irea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descopere cum să prăznuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu totul întru toate și cele cerești și cele pământești și cei izbăviți din iad din preună să cânte. Aleluia! O, noian purtător de lumina al iubirii cele mântuitoare, Duhul făcător de viață, încălzește cu suplarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pe răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descoperă cum să prăznuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Domnul într-o toate și cele cerești și cele pământești și cei izbăviți din ea din preună să cânte. Aliluia! O, noi, purtător de lumină al iubirii celei mântuitoare, Duhul făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pe ei răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descoperă cum să prăznuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu întru toate și cele cerești și cele pământești și cei zbăviți din ea împreună să cânte. Aleluia! Îngerii cu fețe luminoase în ceruri încetas la vă pe Duhul cel Sfânt, după cuvința datorată izvorului vieții și luminei cele nematerialnice. Din cu ei te preaslăvim și noi, Duhule necuprins cu mintea, pentru milele tale cele ascunse și cu smerenie ne rugăm să fim adăpostiți sub adumbrirea ta cea fericită. Vino lumina adevărată, duhovnicească bucurie, vin onor purtător de rouă și negrăită frumusețe, vino și primește ca pe un miros de bună mireasmă duhovnicească lauda noastră. Vino și dă-ne nouă să ne împărtășim de bucuria purcederii tale. Vino și înveselește-ne cu belșugarea darurilor tale. Vino veșnicule soare neapropiat și într un noi țvălăcaș. Vino mângâietorule Duhului Sfinte și te sălășluiește într noi. Veniți tot credincioșii să preaslăvim pogorârea Sfântului Duh, cel care din sânurile Tatălui a purces asupra apostolilor, acoperind ca și cu niște ape pământul de cunoștința lui Dumnezeu și învrednicind de darul cel de viață făcător al învierii și de slava cea de sus, pe cei ce aleargă la el într-o curățire, sfințind și îndumnezeind pe cei ce strigă, vino mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește pentru noi. Amin.